Alo, bună dimineața! Ieri am văzut că vecinii l-au interogat într-un fel pe omul de acum vindecat și el a spus mărturia personală. Mi-au uns ochii cu tină, m-am dus, m-am spălat, văd. Și iată întrebarea lor. Unde este omul acela? El a răspuns, nu știu. Observați dumneavoastră, vecinii, oamenii vor să ancheteze cazul, se simt datori să rezolve ei misterele sau alții vor să rezolve viața noastră. Nu este treaba lor. Ei au avut suficienți ani, 10 de ani, în care orbul era vecinul lor, poate rudenia lor. Au avut timp să se ocupe de el, dar n-au făcut-o. În momentul în care se atinge Domnul de o viață, ceilalți imediat se simt datori să rezolve problema. Într-un sat era un om robit de peție și dormea prin șanțuri și oamenii râdeau de el și știau, pețivul satului. În momentul în care s-a pocăit, toți au mers la el, vai, ce s-a întâmplat? Ne faci de rușine, te-ai stricat de cap. La care el a spus, până acum nu v-a interesat. De acum s-a interesat Domnul de mine. Doamne, Tată, mulțumim că te interesează de noi și ești bun și minunat și adevărat. Mă rog, Doamne, să binecuvintezi viața noastră, să nu murim de grija altuia și ajută-ne nici să nu lăsăm pe alții să moară de grija noastră. Mulțumesc că suntem în grija ta, am vrea fericiți cu tine, să mergem în lumea asta și să te proclamăm cu drag. Îndură-te de nevoile care le avem, pune-ți mâna și peste noi, și peste cei dragi nouă și dă-ne ceea ce avem nevoie, pentru că oamenii oricum n-au ce să ne dea. În numele Domnului Iisus, mă rog. Amin. Dragii mei, vă mulțumesc că ați călătorit și azi cu Timotei Rusu prin Sfânta Scriptură. O zi cu Domnul.